Comunitatea maghiară este cea mai mare minoritate națională din România. În județul Alba, ponderea maghiarilor se situează în jur de 5% din populația județului. Comunitatea maghiară este o pată de culoare în județul Alba, unde cultura maghiară coexistă cu cea română. Zestrea culturală a maghiarilor din județul Alba este una semnificativă, însă păstrarea acesteia nu poate fi făcută fără sprijinul autorităților locale, județene și centrale. UDMR urmărește promovarea dialogului intercultural, întărirea colaborării între minoritatea maghiară și români, cunoașterea și promovarea patrimoniului cultural, material și imaterial al minorității maghiare, a diversității etnice, lingvistice, culturale și religioase, cultivarea bunei cunoașteri și înțelegeri între minoritatea maghiară și români, dar acordă aceeași importanță și problemelor economice, de fiscalitate, se preocupă de reformarea sistemului de învățământ, de mediul înconjurător. Protecția față de efectele pandemiei reprezintă prioritatea absolută pentru noi. Sănătatea și bunăstarea oamenilor trebuie să fie pe primul loc. UDMR a elaborat un pachet de măsuri de protecție pentru combaterea efectelor pandemiei de coronavirus și împotriva unui colaps economic previzibil. Doar împreună vom reuși. Sunt Lada Arpa Ciobo, candidat la funcția de deputat din partea UDMR.